De détails et j'ai fait les premières Springerle, c'était magique. Après, on ne peut plus s'arrêter. Ouais. Vous verrez parce que quand on regarde le négatif, ouais. On ne voit pas trop ce que c'est. Quand on le pose sur la pâte et on voit le positif en volume, c'est ça qu'on commence à voir vraiment tous les détails, D'accord. Mais savez-vous fabriquer des Springerle, ces petits gâteaux à l'anis cuits dans d'adorables moules? Pour apprendre à les réaliser, rendez-vous demain au musée alsacien à Strasbourg. Svetlana y livrera ses secrets de fabrication. Cette cuisinière voue une véritable passion à cette spécialité régionale. Reportage Françoise Bedin, Arnaud Rapp. Dans la cuisine de Svetlana, un petit musée. Sur les murs s'affichent des dizaines de moules à gâteaux. Des moules à Springerle, fabriqués principalement entre le XIVe et le XIXe siècle. Les vrais moules, d'abord étaient en terre cuite, après très fragiles, ont été remplacés par les moules en bois, faits en bois de poirier. Le Springerle, c'est tout d'abord un art, et si on pense plus loin dans les symboles, c'est vraiment un pan d'histoire, un pan de culture alsacienne et l'humanité, si vous voulez. Svetlana s'est vouée de passion pour le monde alémanique à travers des moules du sud de l'Allemagne, de Suisse et d'Alsace. Son petit chef-d'œuvre, elle l'a déniché pour quelques 300 €. Du mur à la table, quelques centimètres avant de mélanger œuvre d'art et cuisine. Il y a d'abord une pâte faite d'œufs, de sucre glace, d'anis, farine et beurre, pâte qui doit reposer 24 heures. Maintenant, j'abaisse la pâte sur... avec de la farine, j'ai fait déjà une, j'ai coupé. Le biscuit, je vais le sécher pendant 24 heures. Il va durcir et au moment de la cuisson, vous allez voir, au bout de quelques minutes, il saute. La partie dure reste intacte et il y a un socle qui apparaît. Et c'est grâce à ce socle qu'il s'appelle des Springerle. Le petit sauteur. Voici l'image accélérée 2000 fois. On s'en lasse pas. Il paraît que le secret réside dans l'ajout d'un peu de bicarbonate d'ammonium. Et ce qui m'inquiète le plus, c'est le passage du temps et la perte des repères et des mémoires comme ça qu'ont les Springerle. Tout ce qui est perdu, pour moi, c'est un crève-cœur. Le Springerle, avec elle, est loin d'être perdu et continuera de sauter au liqueur. Même ici, il faut mettre la maïzena. Si je mets plein, je n'obtiendrai aucun dessin. Ouais. Il faut mettre et pas mettre. Oui, c'est ça. C'est juste pour que ça colle pas, c'est ça. Et on appuie également de tous les côtés. Et avec un peu de chance, on sort le Springerle. Maintenant, le deuxième problème qui est aussi cher sont les emporte-pièces. Regardez celui-là. Ah oui, d'accord. Déjà le moule il est à 45 et sans ça, si vous voulez je vous montre comment je fais au couteau, mais c'est pas beau. Au couteau on n'arrive jamais à faire la même chose. Regardez. 1, 2, 3 qui signifie les futurs enfants. Alors, les cœurs brûlants, les chaînes et les 3 petites flammes qui sont les enfants à venir. Pentru prima dată în Muzeul Alzațian se va vorbi în limba română. Iată, doamna Svetlana Paladi-Bobek va povesti despre cum ea face acești minunați Springerle, biscuiți alzațieni. Je vais dire 2 mots en romain. Il y a plus de romain et puis je vais continuer en... Deci, tradiția Springerle
În germană, springerle, micul săritor, pentru că în momentul când crește această biscuit, el sare. Așa zisul sare, deci ăsta este biscuitul care eu îl fac și asta este piciorul. În momentul când nu mai este, când nu se primește piciorul, zice, gospodina nu e bună. Adică e un semn de reușit a biscuitului. Biscuiții ăștia și formele vin din istoria timpului, din secolul cunoscuți, din secolul XIV, devine apogeu în secolul XVI, în secolul XIX. Cei care sculptau aceste forme se numeau model Schneider, taieur de mâini. Subiecte diverse, religioase, desigur, nativitatea, diferite forme simbolice, trandafirul, simbolul dragostei, inima, simbolul dragostei, cele două păsări, simbolul perechii și a fidelității, pământul, simbolul eternității. Astfel încât acest biscuit nu este un biscuit obișnuit, este un mesaj, este ca o bucată de anaforă, exact, și are același rol eucaristic ca și anafora și prosfora la greci și ostie la catolici. Doamna ambasadoare Corina Călugăru, iată, în aceste momente, aici în Muzeul Alsacian din Strasburg, doamna Svetlana Paladi-Bobek își demonstrează maestria pentru a fabrica springerle. Iată, dumneavoastră ați venit astăzi aici, cu tot corpul diplomatic. Ce sentiment vă trezesc când vedeți că și noi, vivim din Strasburg, putem să ne afirmăm și de ce nu, chiar și aici, în Alsacia, într-o regiune cu bogate și vechi tradiții seculare. În primul rând, vă mulțumim pentru invitație. Este foarte plăcut că în săptămâna Sfântului Nicolae, după calendarul catolic, să venim în Muzeul Alsacian și să găsim reprezentanți din Republica Moldova care promovează nu doar tradițiile din Republica Moldova, dar și tradițiile Republicii. Aceasta ne demonstrează încă o dată că cei care își iubesc țara țin să promoveze în continuare țara peste hotare, dar în același timp să se integreze foarte bine în societatea franceză sau, dacă mă gândesc, societatea alsaciană. În același timp, noi am descoperit că, de fapt, vechile tradiții nu sunt foarte bine prezervate sau mai puțin sunt prezervate în regiune și sunt promovate de către cetățenii noștri. De-aia ne bucură foarte mult și vă mulțumim pentru invitație.